Vorbim despre aceste timpuri deja, cum ai reușit sau cum reușești să păstrezi stilul în muzică, și partea tradițională, dar și clasică, și să aduci energia sau poate ceea ce se așteaptă oamenii pe moment? Doresc foarte mult ca să aduc cât mai aproape de operă și publicul larg, chiar dacă este o muzică care nu e chiar plăcută oricărui ascultător, dar și prin acest colin, și prin videoclipul anterior cu Ochiul tău iubit, îmi doresc ca să aduc cât mai aproape publicul de această muzică și să-mi creez poate propriul public care o să vină să mă vadă în spectacolele care urmează în viața mea. Da, dacă nu greșesc, în august ai făcut o postare despre pe 3 august am postat clipul cu Ochiul tău iubit, a fost un omagiu. Și este o descriere, vreau să citesc descriere. De când eram mică, ascultam diferite interpretări ale mătușii mele, Maria Bieș, evident, printre care se numără și Ochiul tău iubit. Am promis că atunci când voi crește mare, o să o cânt și eu. În acest fel, soprana lirică Maria Procopenco, de ziua primadonei Operei Naționale Maria Bieșu, lansează piesa Ochiul tău iubit.